Marii cascadori așa sunt, tată. Deci acolo am văzut eu prima oară în viața mea pe Nicolaescu și echipa de cascadori. Îți dai seama ce a fost pentru mine ziua asta când să mă întâlnesc cu trecutul? M-am pezit peste capul cu ea cu tot, bang, în apa aia. Și 40 de cai au trecut peste el. Era să mor. Că stai cu inima cât un purice, să auzi ce zice regizorul. Mai facem una, du-te în gură, mă, tine acolo.